Cel puțin aici. Da. Aici la band. Am făcut. Trebuie să subliniem acest lucru. Nu am venit să vă spunem că vom face. Am venit să vă spunem ce am făcut. Am venit să vă spunem și să vă mulțumim că ați colaborat cu noi. Să vă spunem că ați avut un primar timp de 4 ani de zile pe cinste și să vi-l țină Dumnezeu. 4 ani de zile aveți o sală de sport, aveți un teren de mini-fotbal acoperit cu suprafață sintetică și instalație de nocturnă. Toate școlile au fost reabilitate termic. În unele dintre ele am înlocuit mobilierul, geamurile, ușile. Și aveți chiar și grădiniță cu program prelungit. Vreau să vă spun că am făcut la dumneavoastră la band tot ceea ce ține de structurile guvernamentale pentru introducerea apei potabile și a canalizării. Și deja lucrările au început.